Pitbull, yeah! Hop! Te-am prins! Că ce? Te-ai spălat pe mâini! Da! Acum, zic! Acum nu! Da dimineață? Bă, coptile, tu ești nebun? Nu te speli după ce ai pus mâna pe șorloboncă? Da-s curat! Da-s noroc cu mine și nu pățiți nimic, o să vedeți! Nu, mersi! Și în plus, nu dai tu noroc cu un adult! Sunteți adult? Da? Nu se vede! Ha, foarte amuzant! Adultul întinde mâna întotdeauna, băi! Cine zice? Codul bunelor maniere, îl știi? Eu am bune maniere în pana mea, dar coduri nu știu numai la FIFA! Mă, păi eu trebuie să te învăț! Pe pandemia asta nu mai dă mâna! Și Marius știe asta! De o lună nu mai dă noroc! Fake news, nenea, fake news! Au, mă, la el! Oricum, a zis Donald Trump că e făcut în laborator! Tu ești făcut în laborator, că măta era o laborantă drojdieră și și-o scăpa pipeta în gură! Și atunci de unde e virusul? O mâncat unul o supă de Batman! Și? După care puteți uita! Batman! Și e adevărat că virusul ăsta e de fapt o proteină grasă? Nu știu că nu-s din localitate! Și că de-aia săpunul o dizolvă, că-i grăsime! Ești prost? Dacă era așa simplu, copchile, ungurul toată ziua să freca cu săpunul pe bengheu, mă, amu era Brad Pitt, așa abdomen avea. Ce? Poți să slăbesc cu săpun? Da, dacă îl mănânci. Da! Te caci numai curcubeu o săptămână. Fake news! E o conspirație mondială! E o constipație cerebrală. Se constipație creierul, băi. Nu, că am citit! Dar de unde te documentezi tu, mă, Zweinstein? Am citit pe grupul mămicilor ortodoxe sexy! Oh, numai savante pe grupul ăla. Și pe naționalgetodacic.ro scrie că burebista a învins coronavirusul cu supă de varză! Mă, botanist ești, mă, copchile. Nu mai citi mizerile alea, mă, că-ți fac parastas neuronii. Fake news! Fake Adina și tăi, mă, pogaciule. Dacă vrei să dai mâna cu mine, trebuie să te speli corespunzător. Și cum mă spăl? Corespunzător, mă scuzați! Deci, pornești robinetul, pui săpun în mână, freci bine, clătești, te ștergi cu prosopul, oprești robinetul, la revedere. Deci întâi pornesc robinetul! Da. Dar dacă inițial îs murdar, pun virusul pe robinet, mă spăl de virus, când închid robinetul, iau virusul înapoi! Oh, da, mă. Ce se întâmplă aici, mă? Gustere, explică-ne cum te speli pe mână eficient ca să elimini virusul. Deci, deschizi robinetul, pui săpun, freci bine, freci robinetul, clăchești, închizi robinetul, te ștergi cu prosopul și gata. Deci speli și robinetul! Da. Păi cum altfel, mă? Dar dacă am virusul, îl pun pe robinet? Dar speli și robinetul. Da, dar îl iau înapoi de pe sticla de săpun lichid! No. Păi atunci, pornești robinetul, pui săpun în palmă, speli robinetul, speli sticla de săpun, speli palmele, oprești robinetul, te ștergi cu un prosop și gata. Așa. Dar totuși... Ce totuși, mă, Dumbo, că ți-o-i pușcat două? Mai clar de atâta nu să... Da, când ies, pun mâna pe clanță și pe aia am atins-o și la intrare. Deci după ce mă spăl, iau virusul înapoi de pe clanță. Păi stai că e complicat. Păi du-te că eu mă spăl pe geam. Cum te speli pe geam? Că în fiecare seară vine armata și dă cu dezinfectant pe oraș. Și să depune pe geam, mă duc și frec mâinile de geam. Nu așa, fii atent, mă, că-ți explică gușterul. N-o să aud. Deci atunci, deschizi ușa cu un prosop să nu atingi clanța. Pornești robinetul, pui săpun, speli robinetul, speli sticla de săpun, speli palmele, te ștergi cu un prosop. No, m-am spălat pe mână, dați noroc cu mine! Te-ai spălat bine? Da, Bine, bine? cu bistoșință! No, ia zi, cum ai făcut? Deci, am deschis ușa cu un prosop, Așa? n-am atins clanța, Bun. am pornit robinetul, am pus săpun, am spălat robinetul, am spălat sticla de săpun, am spălat mâinile, apoi cu mâinile curate, Așa? am oprit robinetul, m-am șters cu prosopul și acum putem da mâna! Stai! Cu ce prosop te-ai șters? Cu ăla cu care am deschis ușa! Păi tu ai luat virusul înapoi de pe prosop, mă, ești nebun la cap? Nu, că am șters prosopul înainte! Ai șters prosopul? Da, l-am șters cu un alt prosop! Și săpunul? L-am spălat cu un alt săpun! Deci ai șters prosopul cu un prosop și ai spălat săpunul cu un săpun. Da! Și când ai ieșit, ai pus mâna pe clanță? Nu! Cum ai deschis ușa? Cu piciorul! Ce? Du-te, spală-te pe picioare! No, hai, Marius, dă lăbuța! Dă lăbuța, Marius! N-o vezi? Nu
vrea! Nu vrea! Știe el regula! Da la buța, Marius! Nu mai pot, mă, e deja a treia astăzi. Ce? Ce? Cu Marius vorbeam! A, Ce? nu știu ce.